copreședinte PNL, doamna Mito Adancița, copreședinte PNL, copreședinte OFR Craiova, doamna Diana Iancu, copreședinte Organizația de Femei Liberale și domnul reprezentantul Red Optic, domnul Stoican Marian. Da, e prima dată. Da. Pe mine m-ați avansat, mulțumesc, doamna. Da. Organizația de Femei a Partidului Național Liberal în parteneriat cu Land Optic din București demarează din data de 21 ianuarie 2015 acțiunea din grijă pentru ochii tăi, ce constă în consultații oftalmologice gratuite și măsurarea tensiunii oculare. Această acțiune face parte din programul național PNL Are Grijă de Sănătatea Ta, inițiată de doamna copreședinte a Organizațiilor Femeilor Liberale, deputată Lucia Varga. În programul inițial, Organizația Femeilor Liberale a demarat cu o măsurare a tensiunii arteriale și a glicemiei, iar cei care au fost depistați cu probleme au fost îndrumați către medii specialist. Pentru această activitate, în anul 2013, Organizația Femeilor Liberale, DOLJ, a fost premiată la Gala Femeilor Liberale. Programul care începe astăzi, pe care l-a anunțat colega mea, face parte din o lege privind asistența medicală preventivă în România, proiect de lege care a fost inițiat de domnul ministru Eugen Nicolaescu, care spunea că o investiție în sănătate nu este o pierdere, ci reprezintă un câștig pentru economia unei țări prin anii de viață sănătoși și prin scăderea cheltuielilor pentru îngrijiri secundare. Cea mai recentă și cuprinzătoare acțiune preventivă a fost Programul Național privind evaluarea stării de sănătate a populației în asistență primară, derulat în perioada iulie 2007-30 iunie 2008, și conform unui sondaj efectuat cu această activitate, 88-90% din populație au apreciat rezultatele acestui control preventiv. Serviciile de prevenție fac parte din categoria serviciilor din pachetul de sănătate obligatoriu, care trebuie să asigure în mod egal pentru toată populația României finanțiare directă de la bugetul de stat. Vreau să-i mulțumesc în primul rând firmei Land Optic, domnului manager Marian Stoican, pentru că și-a arătat disponibilitatea și că ne ajută pe noi foarte mult locuitorii județului în depistarea precoce a unor afecțiuni care apar fără să-ți dai seama, deoarece nu te doare nimic. Această campanie, numită pentru unii, îmi cer scuze pentru emoții, numită de unii curent caritabil, iar de locuitorii din județ acțiune benefică, ne ajută foarte mult, pentru că foarte mulți, mai ales locuitorii de la țară, au venituri mici și nu își permit să meargă la un control oftalmologic. Acest control oftalmologic implică foarte multe examene medicale, în sensul măsurarea tensiunii oculare, stabilirea dioptriilor, determinarea acuității vizuale, refracția oculară, iar un pachet de consultații oftalmologice este între 35-40 RON, ceea ce cei cu venituri mici nu își permit să abordeze și să meargă la aceste controle. Am făcut un sondaj de impact în momentul în care domnul manager Marian Stoican și-a, să
spun așa, și-a arătat disponibilitatea să vină în acest parteneriat cu noi și locuitorii au fost foarte mulțumiți pentru acest parteneriat. Chiar o parte din locuitori au spus că vor să facă parte din acest parteneriat, punându-și și deschizându-și proprietatea privată, așteaptă ca echipele de medici să le pășească pragul, să se desfășoare controlul în condiții normale. În prima săptămână, această acțiune se demarează, dacă îmi permiteți. Acțiunea este în perioada 21 septembrie, 3 octombrie, în prima săptămână a demarării acestei acțiuni. Se face această campanie în 4 locații din Craiova și 8 din județ. În a doua săptămână este o locație din Craiova și 26 din județ, din localitățile din județ. Total 24 locații județ, 5 locații Craiova. Noi, femeile liberale, îi mulțumim domnului manager că ne-a dat posibilitatea să fim lângă și să sprijinim persoanele în și cu nevoi. Bună ziua! În primul rând, țin să menționez că mulțumim tare mult doamnelor din organizația de femei a PNL-ului pentru găzduirea care ne-au făcut-o, pentru interesul care și l-au arătat față de noi și ne-au pus la dispoziție tot ce au avut pentru a putea desfășura această acțiune în condiții optime. După cum bine știți și din presele din alte județe locale, această acțiune este desfășurată de acum 2 ani de zile în parteneriat cu PNL-ul. Este o inițiativă a domnilor din PNL, care stăm în mine, mai au prea mare interes față de cetățeni din diferitelor zone. Și acțiunea aceasta chiar a avut un real succes cam în toate județele țării. Sunt județe în care chiar am repetat-o de 3-4 ori această acțiune. Fiind un număr mare de pacienți care îi se adresează, vă dați seama că dintr-o săptămână nu avem capacitatea și puterea necesară pentru a consulta pe toți. Chiar și aici, în Craiova, am văzut că, fiind prima zi, deja fluxul de oameni a început să fie chiar semnificativ. Exact ce a arătat și doamna co-președinte. Acțiunea noastră constă în faptul că încercăm să depistăm prematur diferite boli patologice ce pot apărea la pacienții care vin și ni se adresează. În urma consultațiilor, ce v-a explicat doamna, refracție oculară, acuitate vizuală, determinări de dioptrii, tensiune oculară, putem să depistăm multe, multe probleme patologice. În aceste condiții, noi eliberăm niște rețete specifice și îndrumările necesare pentru centrele și clinicile de specialitate unde pot să-și reglementeze problemele oculare. Celor care li se pot ajuta sau li se pot administra ochelari pentru corecția vederii, le putem face și chiar aici, în acest sediu sau în aceste sedii din județ. În schimb, în zonele rurale, un pic mai greu. Cei care se adresează sănătății sunt un număr foarte redus al populației. Pentru că, nu știu, ori timpul, ori nu este prea bine stipulat în mediul rural acțiunea. Nu dau seama de impactul negativ care poate să aibă mai târziu o problemă patologică asupra locului ocular. Și atunci numărul de persoane sunt un pic mai reduse. Noi facem toate eforturile pentru a-i aduce și pe aceștia pe calea cea bună. Noi vă mulțumim încă o dată pentru găzduire și pentru sprijinul care ne-l acordați și dumneavoastră și domnilor de la PNL. Am să eu mulțumim partenerilor nostru firmei de îndoptic pentru ajutorul acordat în această acțiune. Vă promitem că la sfârșitul campaniei vom veni și vom prezenta și rezultatele. Sperăm să fim de un real folos cetățenilor care în județul Iulș nu-și pot permite să meargă la un cabinet de specialitate. Vom fi alături de ei și vă vom prezenta care au fost rezultatele acestei campanii. Mulțumim mult! Vreau să întreb pe domnul manager, cu câte persoane
undeva în urmă de 20 de persoane. Ne spuneți cumva și locațiile care se desfășoară? Avem disponibilitate în sensul acesta, dar poate ar trebui să le spunem după ce vom termina această campanie. Pentru că este graficul foarte... Doamnă, întrebam unde să vină oamenii, adică nu știu... Nicio problemă, sigur. Săptămâna aceasta se desfășoară în 4 seti simultan setile PNL din Craiova, în comuna Ișanița, în orașul Segarcea, în comuna Apelevii, în Lipov și în această săptămână. Această campanie va dura 2 săptămâni, începând de astăzi. În Mișchi, Castranova, Predești, Dăneți. Și Apelevii. Da, cealaltă săptămână, a doua săptămână, până în județ, Cârna, Goicea, Măceșul de Sus, Măceșul de Jos, Sadova, Becher, Giubega, Castranova, Predești, Dăneți, Moțăței Gară, Poiana Mare, Catane, Negoi, Bistreț, Palinula, Sărbătoarea, Ghindeni, Drănii, Galicia Mare, Bucovăț, Bârca, Orodel, Seaca de Câmp, Piscu Vechi. Și în locație în Craiova, la restaurantul Dunărea în Romanice. Doamna Liliana, aș vrea să întreb, spuneați că consultații mai normal pot să de 35-40 de lei. Ați testat dumneavoastră pe propria piele sau eu vă spun că din experiența personală că ați și pe la 80 de lei prețul? Eu am redat și am pus ghilimelele de rigoare, am redat o discuție cu localnicii de acolo, chiar doamnă care m-a impresionat avea probleme, era suspectă de glaucom, a făcut 2 subatacuri de glaucom, a mers să se programeze aici, în Craiova, deși era în acea criză, i s-a spus să vină peste 3 săptămâni. Vă dați seama, un nou atac duce la orbire, pentru că este un glaucom cu unghi închis, diagnosticul doamnei.